Acest program este interzis copiilor sub 12 ani. Acest program vă este oferit de Maurer Imobiliare. Nu mai știu ce să mă mai fac cu copilul. Liviu! Uite, iar m-au sunat de la after să merg să-l iau, că iar a făcut pe el. Am fost și la chirurg, am fost și la medic, deci totul e cum trebuie, dar nu mai poate nici el să se oprească și nici eu să-l mai suport. Și taică-su toată ziua numai la serviciu. Da, am fost. Deci nu știu cum să mă mai duc, deci nu intru în pământ de câte ori le văd pe doamnele alea. Dacă ai posibilitatea să poți să ajuți o persoană în suferință, să o poți ajuta. Relațiile de familie, relațiile de căsătorie în secolul 21, toate astea se adună și la un moment dat nu mai poți să duci. Bună seara tuturor! Sunt Evelina Bevis și vă invit să urcăm în această seară câteva trepte împreună. Am început deja de câteva luni acest proiect Drag inimii mele, în care v-am adus săptămânal în atenție câte un caz din psihoterapie, cu scopul de a vă arăta că, deși problema poate părea insurmontabilă inițial și confuzia mare, cu ajutor potrivit de specialitate există rezolvare. Și am avut deja câteva exemple în acest sens, de la anxietate sau depresie până la probleme mai grave de ordin emoțional sau chiar psihic. Am convingerea că această emisiune poate deschide ochii celor care vor să vadă și inimile celor care vor să înțeleagă. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția cu care urmăriți toate aceste cazuri și vin în fața voastră cu o veste bună. Începând din această seară, periodic vom dezbate suplimentar câte un caz prezentat anterior, pentru că asupra anumitor aspecte merită să zăbovim puțin mai mult. Așa că în fiecare astfel de emisiune Trepte puncte de vedere vom face cunoștință și cu perspectivele altor specialiști referitoare la cazurile prezentate. Haideți să ne reamintim acum cazul pe care îl vom dezbate astăzi. Nu mai știu ce să mă mai fac cu copilul. Liviu! Uite, iar m-au sunat de la after să merg să-l iau, că iar a făcut pe el. Am fost și la chirurg, am fost și la medic, deci totul e cum trebuie, dar nu mai poate nici el să se oprească și nici eu să-l mai suport. Și taică-su toată ziua numai la serviciu. Da, am fost. Deci nu știu cum să mă mai duc, deci nu intru în pământ de câte ori le văd pe doamnele alea. Ioana are 36 de ani, este căsătorită de 10 ani și este mama a 2 copii. Maria are 4 ani și Liviu are 6 ani. Problema pentru care Ioana a apelat la mine a fost că Liviu, fiul ei cel mare, făcea pe el treabă mare. I se întâmpla frecvent să facă în pantaloni și să nu spună. Dacă era acasă, fie îi atrăgea atenția sora lui sau părinții, iar dacă era la after school, îi atrăgeau atenția colegii. Era o situație foarte neplăcută, că miroase urât, îl împingeau, îl respingeau. La școală nu îi se întâmpla de foarte multe ori, cel mai des se întâmpla acasă și la after school. De pe la vârsta de 4 ani a început problema băiețelului, respectiv a început să facă pe el și să nu spună. Interesant este că făcea pe el doar treabă mare, Pipi nu făcea decât ocazional, dacă îi se întâmpla să se joace, să fie prins într-un joc și să ajungă la baie foarte târziu. Altfel, pentru Pipi, mergea singur la baie sau cerea să fie dus la baie. Din punct de vedere medical, ce mi-a spus mama la început era că era destul de constipat și nu mergea la toaletă consecvent, nu mergea în fiecare zi, cam de 3-4 ori pe săptămână și niciodată la aceeași oră.
Dacă era acasă, mama îi recunoștea comportamentele și îl punea repede la baie atunci când îl recunoștea. Ioana îl descrie pe Liviu ca un copil timid, retras, foarte cu minte, nu-l simți prin casă, dar că își face prieteni destul de greu. La prima vedere, diagnosticul ar fi acela de encoprezis, da? Și Liviu se califica perfect pentru el. Și anume, făcea pe el minim o dată pe lună, făcea pe el de mai mult timp de 3 luni, se întâmpla problema, avea mai mult de 4 ani, se întâmpla să facă în locuri neadecvate, în cazul lui în pantaloni, și lucrul acesta nu se datora unei condiții medicale sau folosirii unor medicamente. Se mai punea problema dacă vorbim de un comportament opoziționist sau de o tulburare de conduită. Dar nu era cazul, pentru că Liviu se rușina cu ceea ce făcea atunci când se întâmpla și în niciun caz nu se lăuda cu asta. Deci dacă ar fi fost o tulburare de comportament sau un comportament opoziționist, copilul s-ar fi lăudat. La un moment dat, cuvintele mamei mi-au atras atenția. Este foarte gelos pe Maria. Poate să se joace liniștit la el în cameră, dar dacă ea vine la mine, hop, apare și el. Când eram mică, de multe de ori, nu mă lăsa să-l iau în brațe, să o iau în brațe, spunea Ioana. Acum trebuie să-l oblig să facă ceva cu sora lui pentru că nu o suportă și cumva trebuie să-l oblig, să-l fac să o accepte. Uneori murdăria și murdărirea poate reprezenta strigătul persoanei sau modalitatea prin care un individ vrea să fie un copil mic de care să ai grijă, de care trebuie să ai grijă. Copilul mic nu a știut să-și exprime emoțiile, nu a știut să-și exprime gelozia, nu a știut să-și exprime frustrarea, poate furia împotriva noului membru al familiei, care, din punctul lui de vedere, a venit din neant să-i fure grija și atenția adulților din viața lui, care până atunci îi aparțineau în totalitate. Copilul unic nu știe să împartă. Copilul unic trebuie să învețe acest lucru. Prin observare, Liviu a văzut care erau lucrurile pe care Maria le făcea, astfel încât, din punctul lui de vedere, să câștige toată această atenție și toată această dragoste. Și ce a văzut Liviu? Că Maria era dependentă de părinți, că Maria era hrănită de către un adult, că era schimbată atunci când se murdărea și mai mult că nimeni nu îi reproșa niciodată nimic legat de aceste comportamente. Mintea lui de copil nu a știut să justifice prin faptul că etapa de dezvoltare în care Maria se afla, asta impunea să fie hrănită, schimbată, să fie adulții cei care fac lucruri pentru ea. El n-a înțeles toate aceste lucruri și cumva a ales, dacă vrem, inconștient, să facă și el la fel pentru a recăpăta paradisul pierdut. Numai că el a câștigat contrariul. El a câștigat dezaprobare, el a câștigat critică, el a câștigat ceartă, rușine, uneori corecții fizice. Nu înțelegea de ce atâta vreme cât el tot ceea ce își dorea era atenția și grija adulților și făcea ceea ce ochii lui de copil văzuse că se face pentru a le câștiga, nu înțelegea de ce el obține contrariu și nu obține ceea ce își dorește. Așadar, la doar 6 ani, Liviu a fost adus în terapie de mama lui pentru că nu folosea toaleta și făcea pe el. Susținea că nu simte când se întâmplă acest lucru și era rușinat. Toate analizele medicale erau în regulă. După câteva ședințe, psihoterapeutul Simona Cernea a identificat problema. Liviu făcea pe el deoarece voia să atragă atenția părinților, atenție diminuată odată cu apariția pe lume a surorii lui mai mici.
Vom afla în continuare punctele de vedere referitoare la acest caz oferite de doamna psihoterapeut Magdalena Ciucă și de Nina Sofian, psiholog și parenting expert. Acum că ne-am reamintit cu toții despre cazul băiețelului Liviu care a ajuns în terapie împreună cu mămica lui, aș vrea să vă întreb ce părere aveți despre felul în care a rezolvat psihoterapeutul Simona Cernea acest caz și, nu știu, comparativ cu alte cazuri asemănătoare, dacă ați avut. După părerea mea, a fost foarte bine, ideal ceea ce a făcut ea. Și vreau să spun că eu am întâmpinat probleme când am avut cazuri asemănătoare, a trebuit să refuz pentru că părinții n-au vrut să vină la consiliere. Și în cazul ăsta nu poți să lucrezi numai cu copilul, nu se poate. Unii preferau, spuneau de exemplu, nu, noi ne sacrificăm pentru el și preferăm să lucrați numai cu el, ca și cum ar aduce mașina la reparat, la service și vine și o ia când este gata, când e reparată. Sau unii mai aveau pretenția, bine, metaforic vorbind, să bage în service o Dacia și să scoată un Mercedes, adică ceva ce n-a fost ei niciodată. Trist, și da. Poate așa ceva și atunci mai bine refuzi politicos și decât după aceea să spună, uite, n-a dat rezultate, am dus și la psiholog și uite ce nu s-a întâmplat nimic. Simona, din punctul meu de vedere, a tratat cu profesionalism și implicare acest caz și, într-adevăr, e important ca atunci când părinții vin în terapie cu un astfel de copil să ne uităm la povestea asta într-un mod sistemic, pentru că degeaba vine doar copilul, da? Dacă nu se implică și părinții acasă și nu continuă terapia și munca pe care o face terapeutul în cabinet. Așa este, copilașul acela practic este ca un burețel, el vine pe lume inocent, neinițiat, nu știe multe lucruri, este normal ca părinții să se implice foarte mult dacă vor anumite schimbări în copilul lor. Inițial, Simona a mers pe o pistă care s-a dovedit ulterior a fi falsă, după cum ne-a spus, și anume a bănuit că ar putea avea problemele pe care le are, și anume că face pe el din cauza unui comportament opoziționist. Și aș vrea să stăm puțin pe acest aspect acum și să ne explicați, să înțelegem mai bine în ce constă acest comportament opoziționist și cum se comportă copiii care au într-adevăr această problemă. De obicei, comportamentul ăsta, când este o afecțiune, este vorba de reglaj biochimic în ceea ce privește neurotransmisătorii, serotonină, dopamină, și acel copil nu poate gestiona singur emoțiile, ce trebuie să aleagă, în ce fel trebuie să se comporte. Dar astea sunt cazuri foarte rare și specialistul își va spune cuvântul. De obicei este vorba de ceea ce întâmpină copilul acasă, comportamentul părinților față de el. Poate că ei nu sunt mama, de obicei, că ea este în impact mai tot timpul. Nu sunt suficient nu au cunoștințele necesare pentru a ști stadiul de dezvoltare al acelui copil. Și dacă ai pretenții prea mari, sigur că el se manifestă într-un fel neadecvat. Deci nu este. E vorba de răbdare, de a ști cum să îl iei, cum să scoți ce este mai frumos și mai pozitiv din el. Dacă toate astea le-ai făcut, acel copil, și după felul cum arăta copilul ăla, nu părea așa ceva, adică nu părea să aibă astfel de probleme. Da, într-adevăr, Liviu nu avea aceste probleme, dar sunt unii copii care parcă orice le zice să facă sau oricum te-ai comporta cu ei, sunt așa, gică contra. Uite, de exemplu, eu am avut un caz, a venit cu un copil de 3 ani și jumătate, tot așa mi l-a lăsat, bineînțeles, după ce mi-a explicat câteva lucruri, care are ADHD. Și mama, cred că nu avea răbdare, adică asta a fost concluzia mea după câteva ședințe, pentru că acel copil era perfect normal. Am avut niște teste de aplicat cu el. Deci întâi
făceam o parte mai statică, pentru că un copil de 3 ani și jumătate nu poți să-l ții lângă tine și să facă el ce vrei tu și să-ți răspundă la întrebări. El se plictisește la un moment dat și după aceea făceam mișcări fizice, ne jucam prin cabinet. După aia, hai, vrei să-ți mai pun câteva, hai să vedem aici cum răspunzi tu la asta. Deci nu avea nicio problemă. El nu poate să stea locului, dar mama sigur că ar fi vrut să fie ca un fel de mobil acolo, să nu o deranjeze decât când vrea ea sau când are ea timp. Da, deci uneori un anumit diagnostic poate să determine comportamentul acesta opoziționist. Da, comportamentul opoziționist este cumva normal în anumite limite și el începe să apară în viața copilului pe la 2 anișori și este foarte pregnant între 2 și 5 ani, când se dezvoltă sinele copilului și identificarea lui cu lumea și el prima dată începe și se raportează la lume prin a spune sunt și eu aici, mă opun, deci exist, da, deci vine cu aceste nu-uri de care părinții sunt totalmente îngroziți de multe ori și atunci ei vin și spun da, dar orice aș face, copilul meu spune nu vreau, nu, și o țin așa o perioadă destul de lungă cu aceste nu-uri și opoziții, opunându-se la tot ceea ce vine din partea părinților. Acum, în cazuri extreme, acest opoziționism poate fi o problemă și un diagnostic când vorbim de ADHD, da? Când vorbim de tulburări din spectru autist sau deficiențele acestea afective, probleme afective și de atașament. Acolo, într-adevăr, trebuie să intervenim și ne uităm la opoziționism ca la un diagnostic. Ok, deci după cum am aflat și din caz, nu aceasta era problema lui Liviu. Simona a descoperit în terapie că de fapt el făcea pe el pentru că își dorea atenție din partea părinților. Atenție care s-a diminuat odată cu apariția surioarei lui mai mici. V-aș întreba, pentru că totuși cu acest fapt s-au confruntat părinții la aproximativ 2 ani după ce a venit surioara lui în viață, deci abia la vârsta de 4 ani a început el să aibă acest comportament, să facă pe el. De ce totuși această perioadă? De ce nu a apărut imediat? Nu știu, cum vă explicați acest lucru? Eu cred că surioara lui, fiind un bebeluș, programul ei era foarte restrâns. Adică mâncat, dormit, cam asta era. Prea mult timp nu cred că își petrecea mama în afară de acele perioade când trebuia să-l alimenteze, trebuia să-l schimbe și așa mai departe. Deci nu cred că era atenția atât de mare asupra acelui copil. Bine ar fi fost dacă ar fi întrebat cum îți împărțeai tu timpul cu cei 2 copii. Cât stăteai cu Liviu, cât stăteai cu surioara lui. Și atunci ar fi aflat că totuși el nu era neglijat în perioada. Părerea mea, nu știu care a fost adevărul. Dar cred că nu avea cum să... De-abia când a început și ea să meargă și a început să fie urmărită de ambii părinți prin casă, să nu cumva să se întâmple ceva cu ea. Ești altfel cu un copil care deja merge în picioare, e curios, se duce peste tot. Ești atent poate chiar și la limbaj, poate să-și formeze un vocabular, primele lui cuvinte și așa mai departe. Sigur că atenția este captată către copilul mai mic. Către copilul mai mic. Un alt punct de vedere? Da. Dacă ne uităm un pic la ce se întâmplă acolo și că a durat cumva 2 ani până când Liviu a avut acele simptome, putem să spunem și faptul că el, de fapt, cumva a așteptat sau și-a dorit ca părinții lui să își schimbe cumva comportamentul față de el. Eu cred că acolo a fost o lipsă de conectare reală și cumva el a așteptat o perioadă în care să vadă dacă își reintră în drepturile de copil unic, da, pentru că el a fost primul care s-a născut. În plus, ce mai văd acolo este că au mai apărut și alți factori, pentru că, în general, când apare un singur factor, persoana poate să ducă acea emoție sau acea presiune, dar ce am mai văzut eu acolo din interviu, am văzut că, de fapt, el mergea și la after school și că stătea până seara târziu acolo și atunci petrecea puțin timp cu părinții,
Și cumva a fost și partea asta, și ce a spus și doamna psiholog înainte, cumva s-au combinat lucrurile și au fost mai mulți factori care au presat pe el în acel moment și atunci el a făcut această regresie pentru că și-a dorit să primească din nou atenția pe care o avea când era mai mic. Să recâștige paradisul pierdut. Să recâștige, da, exact. Vă reamintesc faptul că astăzi aflăm în cadrul emisiunii Trepte mai multe puncte de vedere referitoare la cazul pe care psihoterapeutul Simona Cernea ni l-a prezentat acum ceva timp, și anume cazul micuțului Liviu, care a fost adus în terapie de mama lui pentru că, deși avea 6 ani, făcea pe el. Problema pentru care se întâmpla acest lucru era dorința lui de a primi mai multă afecțiune și atenție din partea părinților. Aș vrea să-mi arăți unde pui tu furia, dacă ar fi unde simți tu furia în corp. Când ești furios, unde o simți? În inimă? Excelent! Super! Super dacă nu mă supăr. un pic line. Nu, și ți-o dau și acasă. Deci când ești furios se simte în inimioară. Dar în momentul în care ți-e rușine, unde simți tu rușinea? Ți-a fost vreodată rușinică? Când mama mi-a dat jos haina. Și unde ai simțit? Unde s-a pus rușinea? Aici. Unde ai simțit rușinea? Unde? În partea, tot în inimă? Și rușine. Tot în inimă. Ești un copil foarte inimos. Dar când ți-e frică, frica unde o simți? Tot acolo. Deci la tine toate emoțiile trec în inimioară. Partea de început cu Liviu am folosit terapia comportamentală pentru a instaura acest antrenament de folosire a toaletei. Mama avea ca temă în fiecare seară, când ajungeau acasă la ora 19:20, să-l pună la baie, unde trebuia să stea un minim de 20 de minute. Da? Să știe că trebuie să se ducă acolo. Am vorbit personal la after school și trebuiau să facă același lucru la ora 1:30 după ce luau masa de prânz. Cineva din personal trebuia să-i spună: Liviu, te rog frumos, acum te duci la baie. Ne vedem peste 20 de minute. Au fost foarte cooperanți și a fost minunat. De asemenea, când venea la terapie, mai ales în primele ședințe, am avut câteva ședințe bune în care, fiindcă se suprapuneau orele acestea de toaletă cu terapia, mergeam și făceam terapia în baie. Și îl puneam eu personal la toaletă ca să înrădăcinăm acest comportament. Trebuia formată o rutină. Simona a început, după cum am văzut, să aplice o serie de tehnici terapeutice și aș vrea să ne oprim acum asupra jocului și prin care ea a început să îl conștientizeze și să-l învețe pe Liviu cu privire la emoții. Și m-am întrebat de ce este important pentru un copil atât de mic să știe să identifice emoțiile. Eu cred că nu numai pentru un copil, cred că și pentru noi adulții este important. Dacă stăm să ne gândim că în comunicare doar 7% este vorba de folosirea limbajului verbal, restul este pe celelalte paliere, este majoritar, adică non-verbalul 55%, 38% este paraverbalul. Sigur că dai importanță mai mult decât cuvintelor, ceea ce se vede pe fața acelui om. E bine să știm ce simte celălalt. Nu știu dacă ați văzut, soțiile ghicesc foarte bine starea emoțională a partenerului, pentru că el nu vrea să discute, dar spune nu, te simt eu că ai ceva, pentru că după mimica lui își dă seama că ceva se întâmplă negativ sau că are o problemă de discutat, dar nu vrea să o discute. Și atunci sigur că trebuie să-i formăm așa de mititei, să știe să explice ce simte și să îl simtă și pe celălalt din fața lui prin dialog, să vadă cam ce se petrece în sufletelul lui. Altfel,
suntem fiecare pe craca noastră și nu ne înțelegem în comunicare. Emoțiile au un rol foarte important în viața noastră pentru că suntem ființe complexe, da? Și pe lângă partea asta mentală trebuie să integrăm și partea emoțională și copiii au nevoie să învețe de la noi și atunci noi suntem cei care prin exemplul nostru și prin faptul că putem să fim vulnerabili cu ei și să vorbim în primul rând despre emoțiile noastre și să îi oglindim ceea ce simte, ei încep cumva și învață și ei cum să se comporte în zona asta emoțională. Și acum teoriile din neuroștiințe ne spun că există neuroni oglindă prin care noi comunicăm empatic cu ceilalți, da? Și cumva îl învățăm pe copil să se conecteze și la zona emoțională și de empatie și de ce este în interiorul lui și a celuilalt și îl învățăm să descifreze harta mentală prin care el se raportează la lume și lumea la el. Și acest proces este unul care este mental, dar în același timp este și emoțional. Adică, din punctul meu de vedere, e foarte important să îmbinăm educația emoțională în creșterea copilor cu celelalte tehnici și metode pe care le folosim. Mă gândesc, apropo de importanța educației emoționale, pentru că în cazul lui Liviu, după cum am aflat, el recunoștea mai degrabă emoțiile negative decât pe cele pozitive și atunci avea nevoie de un ajutor, nu, ca să le recunoască și pe cele pozitive. Dar care ar fi motivul pentru care, iată, unii copii, precum a fost și Liviu, au o mai mare ușurință în a recunoaște emoțiile negative decât pe cele pozitive? Îi ține de genetică, de educație? Cred că ni se transmite cumva generațional, pentru că este bine să prevenim un lucru un eveniment neplăcut și atunci e bine să știm din ceea ce vedem la ce să ne așteptăm. Poate că în felul ăsta diminuăm suferința. Așa mă gândesc. Și de obicei ați văzut că părinții sunt foarte prevăzători și spun, uite, s-ar putea să se întâmple asta, dar numai pe negativ. Adică tot timpul suntem atenți la ceea ce ar putea să se întâmple negativ. Și noi, adulții, suntem cam la fel. Noi, ca și ființe umane, învățăm emoțiile prin interacțiune. Adică eu, atunci când sunt copil, am nevoie ca părintele meu să-mi oglindească și să-mi arate. Și în cazul lui Liviu, ceea ce văd eu acolo este că, de fapt, el se conectează mai ușor cu emoțiile negative pentru că cumva a fost etichetat, adică mama lui a spus, ești obraznic, uite, nu faci lucrurile suficient de bine, adică cumva i s-au atras atenția asupra comportamentelor care aveau emoții negative cumva în spate, dar i s-a spus mai puțin despre cele pozitive, adică da, uite, facem și lucruri bune, se întâmplă și lucruri frumoase și atunci cumva dacă focusul a fost pe critică, etichetare și alte zone, da, el nu se poate raporta la emoțiile pozitive pentru că nu are repere. Da, din nou ne întoarcem la ce vorbeam, nu are, sau de aceea e importantă până la urmă și terapia cu părintele, nu doar copilul, pentru că tot ceea ce el asimilează este din cauza sau datorită părinților în funcție de comportamentul respectiv. O altă metodă pe care Simona a folosit-o în terapie cu Liviu a fost terapia comportamentală și a încercat să-l învețe un comportament prin repetare, să aibă aceleași ore de mers la baie, în cazul lui. Și v-aș întreba cât de important este ritualul în educația unui copil, să aibă lucruri, puncte fixe, da, iată, ore fixe de mers la baie sau de mâncat sau de alte lucruri. Cât de important e așadar ritualul, obiceiul în a-l învăța comportamente și în a-l educa bine și cât de important este să-l lași liber sau trebuie lăsat liber, cum vedeți? Cred că iarăși fac o paralelă între copil și adult, pentru că și noi funcționăm tot pe aceste obiceiuri și pe aceste reflexe, ca să zic așa, ale corpului care se formează la un moment dat. Eu cunosc persoane care, cum se scol dimineața, se duc la toaletă și se așează acolo să-și facă datoria. Și obișnuiește și organismul ca să reacționeze într-un anumit fel. E bine să ne facem niște
obiceiuri de a ne spăla pe mâini, de a ne dezinfecta. Uite, acum în pandemie, cât de important este să păstrezi aceste obiceiuri sănătoase. Să te dezbraci cum vii acasă, să te îmbraci cu ceea ce ai pentru interior. Astea sunt necesare oriunde și cu atât mai mult pentru un copil, pentru că îl înveți să își păstreze sănătatea și mai departe duce aceste obiceiuri și în afara familiei. Și îl faci și independent, deci nu mai are nevoie să-l îmbraci tu, să-l încalți, să-i nozi șireturile, adică scapă de... Și știi că l-ai format pentru viață și pentru societate. Noi funcționăm în niște repere de genul acesta în care avem nevoie să avem anumite rutine. Bebelușii, când sunt foarte mici, ați văzut că au ritmuri de somn și veche, da, există zi și noapte și atunci cumva ajungem să ne simțim în siguranță când avem un cadru fix în interiorul căruia să punem după aceea alte lucruri. Da? Și atunci când avem un comportament de genul acesta, cum este al lui Liviu, e nevoie cum spunem noi, să jalonăm acel comportament. Exact ca și cum am merge pe o șosea, dar avem niște parapeți, da? În care știm că aia este zona în care putem să mergem mai departe și e foarte important să existe niște ritualuri fixe, da? Cum este masa, ora de masă, ora de culcare, igiena, spălatul pe dinți la copii, dar în același timp să le dăm și o anumită flexibilitate, adică bun, nu se negociază ora de masă, dar se negociază tipul de mâncare, adică îți dau o variantă să alegi dintre două tipuri de alimente pe care să le consumi, da? Te las să alegi ce joc vrei tu să te joci, dar aleg eu ora, adică cumva să fie un joc între cât las flexibil, da? Și care sunt zonele fixe și care sunt zonele pe care le las deschise, astfel încât copilul să aleagă și să-și formeze și un ritual, dar în același timp să-și formeze și zona asta de creativitate. Deci, din câte înțeleg eu, să fie un soi de libertate controlată. Adică poți să alegi, dar nu chiar orice. Sunt cumva, nu știu, sunt 4 sau 5 zone pe care nu le negociem, da? Pentru că alea sunt așa, pentru că așa, nu neapărat că spun adulții, dar țin de igienă, țin de alimentație și astea sunt fixe și copilul învață lucrul acesta, dar el învață în același timp că are și dreptul să spună părerea lui și să aleagă în alte contexte. Rămâneți cu noi pentru că imediat vom afla cât de mult e prea mult în a face complimente copiilor. Când i-a spus ultima dată lui Liviu că sunteți mândră de el? Dar parcă la desen a făcut ceva, de ne-a zis doamna că s-a descurcat foarte bine. Da, i-am zis bravo, dar dacă se întâmplă rar, nici nu mi-aduc aminte când. Dar la desen e foarte bun. Înțeles. Cu copiii e cam publicitate. E o vorbă în publicitate. Bad publicity is good publicity. De ce zic că și cu copiii e la fel? Pentru că ei, în principiu, cam tot ceea ce vor e atenția noastră, a părinților. Și să vadă că ei contează pentru noi. Și în momentul în care ei nu primesc atenția noastră pozitivă, da, de bine, de bun, de bravo, chiar dacă pare paradoxal, se mulțumesc și cu atenția negativă, de ceartă, de bătaie, de muștruluire. Da? Adică încep și fac năzdrăvănii ca totuși să atragă această atenție. Îi spunea la un moment dat Simona în terapie mamei lui Liviu faptul că, citez, copiii atrag atenția și prin lucruri rele. Când știi lucrul acesta, da, cum să te raportezi la copilul tău în momentul în care, da, el a făcut o boacănă sau o face în mod repetat și înțelegi că motivul pentru care face boacăna respectivă este pentru că vrea să-ți atragă ție atenția, să stai mai mult timp cu el, dar totuși în momentul în care a făcut-o, te-a enervat, normal. Cum să-i acorzi atenție, afecțiune în momentul în care ești plin de nervi, ca să zic așa? Probabil că îți trec nervii dacă te gândești că
E vorba de o nevoie a lui care n-a fost împlinită, ori e nevoia de atenție, ori de a fi iubit, ori de a fi mângâiat, de a fi valorizat. Ceva, ai uitat de copil pur și simplu o vreme mai mare și atunci el îți atrage atenția în felul lui, că nu știe altfel cum să facă, probabil că nici limbajul nu-l ajută prea mult și atunci chiar nu ai motive să te enervezi. Nu se poate să ai pretenția de la el să se supună, nu știu, stării tale emoționale, că tu nu ai chef sau poate că vii supărată de la serviciu sau eu știu ce alte probleme ai. Sigur că te enervează, pentru că el până când nu obține acel ceva, nu o să te lase în pace. Și atunci e bine să aplici o tehnică. Se numește lasă copilul, controlează-te tu. Adică lasă nervișorii și tot ce vrei tu să vergi acolo în relația asta, pentru că nu faci o impresie bună. Un părinte care scapă de sub control nervii și începe să vorbească urât, să aducă reproșuri, eu știu, cuvinte ne la locul lor, poate să fie și violent fizic, sperie acel copil și el nu se așteaptă la așa ceva, pentru că adultul este pentru el o persoană care îl protejează, nu care nu-și poate controla propria persoană și nervii lui. Și atunci, pur și simplu, în momentul ăla când vezi că ești depășit de situație și că starea ta emoțională nu îți permite să te aduni să spui niște cuvinte folositoare acelui copil, mai bine părăsești locul, dar înainte de a pleca este bine să-i atragi atenția și să-i spui că te-a supărat foarte tare și pentru că nu vrei să rănești pe nimeni, deci nici pe el, și nu vrei să faci ceva care să-ți pară rău mai târziu, mai bine pleci. Și îi dai timp de gândire, îi spui la plecare, îi dai timp de gândire ca să-și revizuiască atitudinea și să nu se mai comporte așa. În absența ta, una că tu te liniștești, te duci să faci un ceai, faci ceva, copilul și el, într-un fel, își diminuează acea pornire de luptă cu toate emoțiile negative, pur și simplu pierde momentul în care el s-ar fi bătut până la ultima picătură cu tine și nu mai are chef. S-a observat că dă rezultate această metodă. Tu te întorci, îți revii și poți să discuți normal cu el. Îi dai un exemplu că în felul ăsta este bine să gestioneze o stare de enervare, pentru că și el mai departe poate să aibă conflicte cu copiii din grădiniță, din școală și să nu se ajungă la tot felul de manifestări din astea violente sau cuvinte urâte sau eu știu ce se mai poate întâmpla. Și atunci are și un exemplu în fața ta, nici ție nu ți-a ieșit porumbelul care ți-ar fi părut rău mai târziu și în felul ăsta are un model. În relația cu copiii noștri, ei funcționează ca niște oglinzi și ne arată lucruri care de fapt sunt în interiorul nostru. Și atunci când un copil are un astfel de comportament, întotdeauna mă uit și spun, ok, care este acea zonă sau care este indisponibilitatea emoțională a părintelui, a adultului, adică unde nu sunt eu aliniat cu nevoia copilului meu. Da, și atunci e foarte important să scoatem din relația noastră cu copilul reaua intenționalitate, adică să zicem el o face intenționat ca să mă scoată din minți, ca să mă calce pe nervi, ca să mă enerveze, da, ca să fac eu ca toate alea și așa mai departe. Nu. El face acest lucru pentru că este singura modalitate pe care el a găsit-o să-mi atragă atenția și să-mi spună, hei, vezi că sunt și eu aici, am nevoie să fii cu mine, să mă asculți, să fii cumva în zona asta în care am nevoie de tine și este foarte bună tehnica pe care ne-a dat-o doamna psiholog. În același timp, eu mai recomand cumva creșterea nivelului de conștiință al părintelui și practicarea unei tehnici pe care o numesc observatorul, adică încet, încet să devenim conștienți de situațiile în care copilul nostru ne trigărește și ne pune în față niște zone în care ne este greu să ne uităm la el și reacționăm. Da, și atunci ne oprim și ne uităm și vedem ce se întâmplă de fapt, care e nevoia copilului și începem și ne facem un proces intern prin care noi ne schimbăm în primul rând, pentru că dacă noi ne schimbăm atitudinea față de copil, sigur că dispare și simptomul care e de fapt comportamentul nedorit.
Și o altă metodă pe care Simona a folosit-o în terapia cu Liviu și cu mama lui a fost aceea oferirii de complimente. Pentru că, iată, am văzut că era mereu pe partea critică și atunci reversul, să-i facem mai multe complimente copilului. Ce părere aveți? Cât de mult este prea mult în acest domeniu? Dacă suntem prea drăguți și îl lăudăm copilul într-un mod excesiv, există pericolul ulterior să devină prea mândru, prea narcisist? Ce părere aveți? Păi, dacă alternăm și spunem și când greșește, fără să-l certăm prea tare sau să folosim cuvinte urâte, dar îi arătăm și când face lucrurile bune, n-are de ce să devină narcisist. Și apoi, complimentele, cred că tuturor sunt folositoare. Pot să spun și în căsătorie, nu poți să-i spui soției te iubesc la început și după aceea vrei ca până la sfârșitul căsătoriei să dureze acel compliment sau acea declarație de dragoste, că nu se poate. Adică suntem ca un fel de sac fără fund atunci când e vorba de complimente, oricât ar fi, nu este suficient. E un fel de a menține starea lui de bine și de încredere în sine. Complimentele sunt întotdeauna binevenite și dacă ne uităm un pic la ce au nevoie copiii, o să vedem că ei nu au nevoie neapărat atât de mult de complimente în sine, cât au nevoie de încurajări. Adică dacă mergem pe un parenting pozitiv și pe o relație în care eu îl văd pe copilul meu, îl validez, îi ofer recunoaștere atunci când face lucrurile bune pe care trebuie să le facă, dar în același timp îi atrag și atenția asupra comportamentelor care nu sunt exact așa cum ar trebui să fie, da? Iar atunci când îi atrag atenția, nu îi atrag atenția că el ar face ceva greșit, ci efectiv comportamentul lui este cel care nu este potrivit. Și atunci copilul începe și învață că își crește stima de sine și un copil care are o stimă de sine crescută nu va deveni un narcisic, pentru că aici la narcisism e vorba de o profundă nevoie de iubire nesatisfăcută, adică mergem în alte zone acolo. Deci complimentele și încurajările sunt binevenite pentru relația părinte-copil. Sunt binevenite și nu se pupă doar în somn copilul, nu-i așa? Nu se pupă doar în somn, adică el se validează. Mie îmi place să zic că trebuie să-i validăm și să le oferim recunoaștere atunci când chiar fac lucrurile cum ar trebui să le facă și să iubim și atunci când nu fac lucrurile exact cum ne-am dorit noi să le facă, pentru că iubirea e cumva universală și le oferim oricum. Am primit și câteva întrebări din partea voastră ca urmare a prezentării poveștii lui Liviu. Am selectat 3 dintre acestea și le-am adresat experților în parenting și psihoterapie cu care stăm de vorbă astăzi. Rămâneți cu noi să aflați răspunsurile. Avem acum și câteva întrebări și opinii din partea telespectatorilor și aș vrea să vi le adresez. Prima dintre ele este din partea Paulei. Ea ne-a scris așa: fiica mea are 10 ani și încă mai face uneori pipi noaptea în pat, crezând că este pe toaletă, așa îmi spune. Ar trebui să mă îngrijorez sau este încă normal pentru vârsta ei? Cred că, în primul rând, ar fi bine să facă un control medical și să vadă dacă nu cumva este o problemă de sănătate. Pentru că, sigur, poate să fie și un fel de delăsare. A văzut că merge și așa, dar vă închipuiți că dacă merge undeva cu copilul, vor fi niște probleme sociale acolo și e bine să nu lase așa, ca să nu mai vorbesc că orice problemă de sănătate trebuie tratată la timp. Pentru că poate să fie ceva, o malformație uretrovezicală, poate să fie vorba despre o infecție urinară, nu știu, niște paraziți care dau probleme, poate să fie o constipație pentru că apasă acel bol alimentar care nu iese, apasă pe rect și implicit forțează cumva vezica, ele sunt cumva pe acolo. Dar mai sunt și niște măsuri pe care le poate lua mama, în sensul că să dea copilului în prima parte a zilei cam 40% din lichidul pe care trebuie să-l bea, din apa care trebuie să o bea,
până în ora 12, după aia de la 12 la 17 să mai dea încă o porție de 40%, iar seara să fie foarte puțin, 20%. Adică să nu încarce taman atunci vezica și ea, bineînțeles, noaptea se întâmplă ce se întâmplă. Să-i facă cumva o facilitate de a se duce la toaletă, dacă este departe toaleta. Eu știu că pe vremea mea, ca să vorbesc așa, se purta acea oliță sub pat, acoperită, bineînțeles, pentru ca acel copil să nu strice somnul. El știe că are acolo toaleta, se dădea jos, pe urmă se culca la loc, nici nu știa mama, nu știa tata ce s-a întâmplat, dimineața se ducea și ducea, deci nu avea niciun fel de problemă. Sau dacă poate că e teamă de întuneric, nu știu, să lase o lumină de veche aprinsă peste tot în drum spre toaletă și neapărat dusă la toaletă, adică într-un fel făcut acel ritual despre care vorbeam înainte de culcare, să meargă la toaletă, atâta cât face, dar să-și facă datoria acolo. Adică nu trebuie lăsat așa, pentru că se face un obicei și cu cât crești mai tare, la un moment dat te duci într-o colectivitate și se întâmplă problema asta, nu e bine. Ar mai fi cazul, din ceea ce am citit și eu, din ce au descoperit alții, că este folositor în momentul când, dimineața când se observă ce s-a întâmplat peste noapte, copilul cumva să asiste la schimbarea patului și să vadă că este o problemă pentru mamă, ca să facă mereu, să curețe, să spele și așa mai departe, adică chiar să ajute la spălare, dacă e cazul spălarea saltelii sau ce se întâmplă acolo, să-i fie ca un fel de învățământ și pentru ea că nu e bine să respecte niște reguli și cât se poate, să se abțină ca oricare dintre ceilalți copii care la vârsta aia nu se întâmplă problema asta. Mai este și un fel de mișcare de fizică, de strângere a mușchilor pelvieni, care este foarte bună și pentru adulți și mai ales pentru adulții în vârstă. Ca și cum te-ai reține să faci pipi, deci pur și simplu îți miști acei mușchi pelvieni, reții, dai drumul, pentru că s-ar putea să fie și o slabă musculatură, nu știu ce să spun. Deci să încerce toate astea și neapărat la medic, în primul rând la medic și după aceea celelalte ritualuri și ce mai vrea să mai pună în mișcare acolo. Da, trebuie văzut un pic contextul, pentru că fetița are 10 ani, și mama spune că ea face uneori, nu tot timpul, și trebuie văzut dacă ea a avut o perioadă în care acest enurezis, nu a apărut și e important de văzut un pic zona asta, dar eu dacă mă uit un pic mai cu atenție, ce aș recomanda în partea asta, să meargă în primul rând la medic să vadă dacă nu este o problemă fizică, ceva legat de partea asta fiziologică, dar la vârsta aceasta cel mai probabil este vorba despre o problemă emoțională, ceva ce se întâmplă în lumea copilului, ceva ce se întâmplă la școală, în relațiile ei cu părinții, în relațiile ei cu ceilalți copii, poate să fie o frică de eșec, o competiție, adică aș investiga un pic mai mult în zona asta de relații cu ceilalți și zona emoțională. Ioana ne scrie ne întreabă până la ce vârstă este bine să folosească olița copilul meu. Are 9 ani și preferă încă acest mod. Da, mă întreb oare de ce preferă. Adică la 9 ani poți să discuți cu copilul și să-l întrebi. De ce nu vrea să imite și el adulții când se așează pe toaletă, că nu mai este mititel, ca să zici că nu ajunge la ea sau că trebuie să-l pună cineva acolo. Să vezi ce se petrece în mintea lui, ce crede el despre toaletă și ce crede el despre oliță, de ce este mai ușor. Și să explice și că nu poate să plece cu olița după el peste tot prin oraș, va fi nevoie la un moment dat să o părăsească. Se duce la școală, oare cum face? Că chiar sunt curioasă. La 9 ani e la școală. Ce o face acolo? Se abține până acasă?
Trebuie discutat cu copilul. Da, la 9 ani ar trebui să fie autonom pe partea asta de a se duce la toaletă, da, și e o problemă. Nu e o problemă în sine atât de mare, dar dacă mă uit un pic cu atenție, văd că acolo în spate e cumva tot în zona emoțională, m-aș duce și aș lucra, pentru că este ceva și din interiorul mamei, a tatălui, a părinților. Cumva el rămâne într-o zonă de infantilism și își dorește cumva să facă lucrurile astea, poate pentru a atrage atenția părinților că încă este mic, poate încă niște nevoi nu-i sunt satisfăcute și cred că și s-ar putea ca și mama să aibă nevoie să facă un salt în interiorul ei în care să facă așa ca un ritual de trecere, să nu-l mai vadă pe acest copil ca fiind un copilaș și să-l vadă mai mult ca fiind un băiețel și să-l împuternicească un pic mai mult ca el să ia în serios activitățile care țin de copii mai mari un pic. Și mai avem o întrebare din partea Lidiei din Buzău. Ea ne-a scris următoarele. Am 2 copii, unul de 8 ani și altul de 5 ani. Copilul cel mare nu a fost niciodată gelos pe cel mic până acum. Din contră, îl ocrotește și are grijă de el. Mă bucur acest lucru, dar în același timp mă gândesc să nu fie ceva care îmi scapă, deoarece din câte am vorbit cu alte mămici și am citit pe internet, între toți frații există gelozie. Da, există gelozie, cel puțin eu nu știu să fi trecut vreo familie prin această experiență cu 2 sau mai mulți copii și să nu existe o mică gelozie acolo. Poate că e vorba de nivelul de gelozie, adică de multe ori trece neobservată și s-ar putea ca și la dânsa să treacă neobservată, pentru că nu este ceva care să deranjeze. Dar știți, când se află abia când cresc mari, și el, unul dintre ei spune: păi întotdeauna am avut impresia că cu tine ține mai mult și că ție îți dă cei mai buni și că e părerea lui. Nu că s-ar fi și întâmplat așa ceva în familia aia. Probabil că părinții se străduiesc să aibă un comportament de distribuire a iubirii în mod egal și a atenției. Dar se întâmplă ca unuia să-i se pară ceva de genul ăsta. Și uitați-vă la acolo unde sunt mai mulți copii și când mama, de exemplu, aduce un tort și îl taie în felii, să vedeți cum se uită amândoi, să nu cumva felia celuilalt să fie mai mare. Și nu e vorba de felia de tort, ci e vorba tot de iubire. Că asta însemna, tradus în mintea lui, uite, i-a dat mai mult, înseamnă că îl iubește mai mult, ceva de genul ăsta. Există, dar Doamne ferește, se ajunge uneori din gelozie să facă rău celuilalt frate și atunci chiar e vorba de luat măsuri. Dar așa nu are de ce să-și pună întrebări. Da, există și dacă nu deranjează pe nimeni, nu e nicio problemă. Da, gelozia e naturală și ea face parte din noi ca specie umană și din instinctul nostru de supraviețuire. Acum este foarte important cum părinții reușesc să gestioneze și să medieze cei 2 copilași, da? Și aici, cumva, în manifestarea geloziei, ne uităm un pic și la temperamentul copiilor, pentru că dacă copilul cel mare are un temperament foarte exploziv, atunci el s-ar putea să resimtă niște lucruri în interiorul lui, dar să nu le exprime. Și totuși acele lucruri pe care le simte să nu fie atât de puternice, pentru că dacă ar simți o gelozie extremă sau ar simți neapărat să exprime asta, cumva ar reuși să o facă. Acum ne mai uităm și la diferența de vârstă dintre copii, pentru că se spune că ideal este ca între 2 copii, 2 frați, diferența să fie de 7 ani și că după vârsta de 7 ani copiii își dezvoltă și acele zone din creier care țin de empatie și atunci cumva încep să înțeleagă mai mult despre ce înseamnă relația de iubire dintre frați, că ei se iubesc, că părinții încearcă să distribuie în mod egal afecțiunea și iubirea. Și atunci, da, ține de mai mulți factori, dar e bine acolo se pare că părinții fac un lucru bun pentru că reușesc cumva să mențină o energie de echilibru între ei și să nu creeze dizarmonie între copii. Aceasta a fost ediția Trepte, puncte de vedere din această seară. Sper că toate informațiile pe care le-ați aflat pornind de la cazul specific pe care ni l-am reamintit împreună să vă fie ajutat.
În situația în care nu ați apucat să urmăriți în integralitate cazul lui Liviu sau pe celelalte, vă invit să mergeți pe pagina de YouTube A7TV în playlistul Trepte și să căutați emisiunile pe care nu le-ați văzut. Aștept întrebările și opiniile voastre în secțiunea comentarii sau printr-un mesaj privat pe pagina de Facebook A7TV. Sunt Evelina Bevis și vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Vă dau întâlnire duminica viitoare de la ora 21. Până atunci, să aveți mult succes în urcarea treptelor vieții voastre. La revedere! Dacă ai posibilitatea să poți să ajuți o persoană în suferință, să o poți ajuta. Relațiile de familie, relațiile de căsătorie în secolul 21, Toate astea se adună și la un moment dat nu mai poți să duci. Acest program a fost oferit de Maurer Imobiliare.